Energie amplificată de Penny, sponsor al tuturor naționalelor de fotbal ale României. Trebuie să pună energie în farfurie. Asta este misiunea șefului Andrei Voica la Euro. La victorii, tot el trebuie să pună frână la mâncare jucătorilor. Șef Andrei Voica stă toată ziua în bucătărie în Germania ca să le pună pe masă lui Stanciu, Alibec și Ianis cele mai sănătoase și mai gustoase preparate. La victorii, fotbaliștii lui Iordănescu știu deja ce îi așteaptă. Somon marinat în soia la cuptor și un tataki de ton roșu. După ce bat, jucătorii vor să mai sară peste dieta strictă. Toți sunt fericiți, adrenalina este foarte mare și atunci nu îi mai interesează ce mănâncă. Un secret, să zic așa, le introduc finger și de pui, dar și ei introduci la cuptor. Capitanul Stanciu îl surprinde mereu pe șeful naționalei. Șef, fă-mi și mie o omletă. O omletă? Zic, cum o omletă? Da. Portarul Niță glumește cel mai mult la mese. Florin Niță mai îmi zice de multe ori, ce faci soia? Mie îmi place foarte mult să gătesc cu soia. Ce e curios e că tot timpul el are soia la masă. Gătești cum joacă cine? M-aș asocia cu Răzvan Marin.